Câteva sute de vâlceni au solicitat deja noile acte de călătorie și o bună parte din aceștia au intrat deja în posesia documentelor. Oamenii se bucură că pașapoartele au mai multe elemente de securitate. Mai greu de falsificat, am văzut, am observat acum. Ce părere aveți despre... Da, pe este foarte bine, ca să nu se mai producă numai nenorociri și toate cele pe, peste tot, în aeroport. Nu am văzut. Știu că s-au făcut modificări. Unde călătoriți? În Anglia. O altă veste bună este că noile pașapoarte nu implică vreun cost suplimentar. Ele vor circula în paralel cu actualele pașapoarte, urmând ca pe măsură ce persoanele le schimbă să poate să o facă cu cele de generație nouă. Ați remarcat de asemenea faptul că au niște elemente de siguranță care le fac destul de greu de falsificat. Au apărut o serie de cerneluri speciale, de filigran, de desene. Termenul de valabilitate al pașapoartelor pentru persoanele care au împlinit 18 ani este acum de 10 ani. Pașaportul simplu temporar este valabil 12 luni.